Bine v-am regăsit, dragii mei, pe cei din zodia Fecioară. Haideți să facem etalarea pentru perioada 18-30 aprilie 2022. Să vedem ce vă așteaptă în această perioadă ca și evenimente importante. Haideți să vedem. Ce vă așteaptă pe cei din zodia Fecioară, cei cu ascendent, descendent? Luna, Marte, Venus, nodul nord, nodul sud, Lilith. În perioada 18-30 aprilie 2022, evenimente importante Fecioară. Aici văd un aspect din viața voastră, în special pentru cei care aveți și taur sau care probabil aveți de-a face cu un taur. Eu văd o problemă financiară la voi. La voi se întâmplă ceva. Foarte mulți dintre voi vă recăpătați puterea, dar asta datorită faptului că ați trecut printr-o experiență, poate pentru mulți dintre voi traumatizantă, poate e vorba de un divorț, separarea unor bunuri, ați fost asociați cu cineva care n-a fost de încredere. Este ca și cum de astăzi, asta spuneți voi în perioada asta, îmi voi crea absolut tot ce ține de prosperitate după propriile mele idei, fără să mai ascult sau sugestia celor din jur sau fără să mai implic vreodată pe cineva în afacerile mele sau în bunurile mele. Pentru că aici este cineva care a avut probleme în ceea ce ține de o căsnicie în care a împărțit totul, deși persoana în cauză, voi, a fost persoana care a creat totul. Bun. Ori dacă este faptul că ați colaborat cu cineva financiar, persoana asta a beneficiat de pe urma voastră, ok? Pentru că aici este o codependență. Dacă este vorba de o relație, trebuia să se încheie, dar a fost o karmă sau o relație karmică. Bun. Aici este vorba despre faptul că ați avut de-a face cu o persoană în paș de săbii. Posibil o persoană care are o gândire foarte întunecată, negativă și v-a adus suferința asta în situația asta. Pentru domn, trebuie să spun lucrul ăsta, dacă ați avut încredere să vă asociați poate cu două, trei persoane sau doi bărbați, Capricorn, Gemeni, Balanță, Vărsător, posibil chiar Taur, într-o afacere, ați fost, cred că este și din ce văd eu în clar viziunea mea deja, și aici vorbesc pentru cei care sunteți Taur cu luna în Fecioară, Taurac pe Scorpion cu luna în Fecioară, ascendent, descendent. Aici sunteți persoane care ați fost dezamăgiți foarte tare de încrederea pe care v-a spus-o în cineva și care v-a trădat. Dacă este vorba despre partea de afaceri, ok? Dar să nu vă faceți griji. Totul revine la normal. Pentru doamnele din zodia Fecioară, cele care aveți Fecioară, ok? S-a prins blitzul automat? Ok. Asta e un semn, ok? Un semn de fulger, o idee de-a voastră. Și anume, nu-ți face probleme că se va face lumină în situația asta. Și asta văd și eu, cu turnul și șase de bâte. Este un semn divin. Semnul divin este că aici o să iasă din situația asta, rac pe scorpion, gemeni, balanță, vărsător. Era o chestiune ciudată, dacă e o afacere, a fost succesul, practic dorința unei victorii a cuiva în trădarea voastră financiară. Și pentru mulți dintre, în căderea voastră financiară. Pentru că deja din start sunt trei persoane aici. Sau chiar patru. Dar turnul ăsta a venit să dărâme
toată dorința acestor persoane îngânfate, cu nasul pe sus, care n-au oferit nimic în această afacere sau relație, să le dea peste nas, să le spună, s-a terminat. Voi trebuie să o luați de la zero, să munciți pentru fiecare monedă, să vedeți ce înseamnă să câștigați moneda asta. Indiferent de domeniu. Pentru că cineva aici a beneficiat de monedele voastre fără să depună nici cel mai mic efort. Bun. Iar la baza etalării am ceea ce a reprezentat stagnare și legătură la loc de tu n-ai văzut adevărul. Okay? S-a terminat. Ai decis 10 de săbii și 2 de băte, e ceva la care nu te mai poți întoarce. Vreau să văd clarificarea cărților de pe masă pentru cei din Zodia Fecioară. 18-30 aprilie 2022. Poate că aici... Deci trebuie să fac ceva la blitzul ăsta. Gata. Bun. Poate că aici este vorba despre cineva care are și leu. Sau... Dacă tu ai leu, ok, sau poate ai avut de-a face cu cineva din zodia leu, dacă vorbim așa, fără nicio supărare, pentru că eu asta văd, un bărbat aici care are și fecioară a fost neserios vis-a-vis de o femeie din leu, s-a comportat imatur, din contră, el a făcut asta femeii din leu. Clar că și femeia asta e posibil să aibă berbec, leu, fecioară, chiar scorpion. Pentru că aici este cineva care a ținut de pajul ăsta de săbii, de un comportament imatur, de o codependență, toxicitate. E posibil ca cineva aici să aibă și pești. Bun. Justiția vine cu 9 de săbii. Justiția vine cu foarte mare suferință pentru o persoană care a fost lacom aici. Sau și-a bătut joc. Justiția vine pentru un bărbat însurat sau un bărbat care a trăit într-o căsnicie, el iubind altă femeie, dar nerecunoscând lucrul ăsta, el vrând să obțină întâi ceva, dar asta i-a fost de fapt karmă relația asta, din care se chinuie sau s-a chinuit să iasă, pentru că asta i-a adus foarte multă suferință. Bărbatul ăsta, clar, eu aici văd o poveste în felul următor. De fapt, sunt povești diferite. Dar trebuie să spun pentru toată lumea. Dacă este vorba de un bărbat căsătorit, bărbatul ăsta căsătorit iubește altă femeie. Dar el s-a căsătorit posibil cu o balanță pești. Posibil. Berbec. Gemeni, balanță, vărsător, mai am și aici scorpion. Pentru... a face femeia cealaltă geloasă sau pentru lucruri financiare, pentru că sunt implicate aici, ok? El dându-și seama că, de fapt, a fost o iluzie. Exact. Că, de fapt, femeia asta pe care el a ales-o nu a făcut altceva decât să-l încetinească financiar. Nu se ofere ce el avusese în relația anterioară cu acest leu. Bun. Bărbatul ăsta... învață foarte multe lecții prețioase în urma acestei greutăți, pentru că el din toată situația asta, persoana asta din leu l-a făcut rege, deși el era un paj, și acum el se întoarce la un paj și va trebui să ia totul de la zero. Zero, zero, zero. Pentru că e și o karmă de plătit aici. Da, clar, o femeie din... leu care are și săgetător. Posibil bărbatul ăsta să aibă gene în balanță vărsător pești. Cu magicianul cineva a făcut farmece aici. Magicianul și diavolul. Cineva a manifestat, s-a hrănit cu energia celelalte persoane, atacând spiritual și energetic până la ultimul strop. Și atunci justiția a intervenit și a spus... ce crezi că faci tu aici? Și persoana asta care are posibil balanță pești a fost respinsă și expediată. Exact. Pentru că aici cineva a spus așa.
Nu mă mai interesează trecutul o persoană cu vicii, patima alcoolului, jocurilor de noroc, care nu făcea nimic altceva decât să-mi ia energia și să-mi facă rău. Cam la mai multe zodii am văzut chestia asta pentru sfârșitul lui aprilie. Probabil că cine se uită aici și trece prin situația asta, clar în astrogramă are mult mai mult. Aici vorbim de... Vorbim de judecată, divorț. Vorbim de dreptate. Dreptate la propriu, dreptate și divină. Dreptate din toate felurile și părțile. Pentru trei persoane care au făcut foarte mult rău aici. Iar turnul ăsta vine, exact cum am spus, să-i spună bărbatului ăsta hello! Ca un page a intrat în relația asta, persoana asta te-a făcut un rege, dar acum ești ca un paj pentru că ai încercat să-i faci rău acestei persoane ca să te alegi cu aceste bunuri. Ai înșelat, ai trădat, ai mințit, ți-ai pierdut locul de onoare. Bun. Pentru că deja persoana asta leu săgetătora la decizia finală, iar regele de săbii a fost blocat de către univers. Nu se mai poate mișca în nicio direcție. El a manifestat lucruri oculte destul de urâte. Poate cineva se cunoștea din copilărie aici, dar s-a terminat. E un contract ce s-a încheiat. Relația asta nici măcar nu era menită să rămână. Persoana care este aici din zodia leu sau cine a trecut prin asta, ok, își va găsi fericirea sau și-a găsit fericirea, reușind, cam sus că sunteți lei și săgetători care aveți și fecioară, cineva își va găsi fericirea. Pentru că mai văd o situație aici a unui bărbat din pești care a fost într-o suferință, într-o căsnicie cu un leu săgetător, ok, care a fost karmic, dar el de fapt iubea alt leu, tot o persoană din leu, ok, care l-a făcut rege, ok, dar el de fapt s-a implicat cu persoana asta mai tânără din leu, care l-a adus înapoi la un paj. Și el acum vrea femeia care i-a oferit consistență în trecut. Cineva din pești cu fecioară vrea, lasă un leu cu săgetător și vrea leu. Sau chiar un berbec, lasă un berbec. Okay. Exact. Aici este o mare bucurie pentru voi. Cineva o să aibă... Universul spune, trezește-te. Tu deja ești răsplătită sau vei fi răsplătită pentru toată munca ta pe care ai depus-o. Pentru toată situația prin care ai trecut. Pentru nedreptatea care ți s-a făcut. Pentru faptul că cineva ți-a dorit rău familiei tale, inclusiv cu 5 de săbi, 5 de monede, 10 de cupe. Okay? Cineva a lucrat să facă rău chiar și familiei tale. Și vreau să spun că aici este o luptă care s-a terminat. 5 de săbi cu 5 de pentacle. Tu oricum nici nu-ți mai faci griji, pentru că știi, împăratul invers, un fals împărat aici, care se credea, ca să spun așa, autoritar. Cineva a făcut abuz de putere aici, dacă e vorba de soț. Cineva a încercat să te abuzeze psihic, luându-ți energia, făcându-ți lucruri oculte, făcându-te să crezi că ești o persoană instabilă psihic. Era o iluzie pentru a obține ce dorea. Aici văd pe cineva care a avut niște planuri malefice și a fost implicate două amante sau două femei din familia acestui bărbat. Aici este o chestiune de pa, împărat fals, ok? Dar am două variante aici, fiți atenți. Pa, împărat fals, eu vreau să mă duc către dragoste, să-mi deschid sufletul către o nouă dragoste. Dar pentru cei care aveți rac, pești, scorpion și fecioară, spuneți pa, îngânfare, orgoliu și mândrie. De ce am acceptat să trăiesc asta? Mi-am meritat-o pentru că mi-am lăsat persoana iubită și era karma mea. Vreau în sfârșit să-mi deschid sufletul și să înțeleg că e o bătălie pierdută,
că am făcut o luptă de orgoliu cu o persoană pe care am iubit-o și care m-a ajutat. Și pe mai departe, regele de cupe recunoaște că își iubește persoana. Asul de cupe. Se îndreaptă către casa ei, nu mai vrea alte opțiuni, ok? O secundă, că e ceva... Regele de cupe, pasul de cupe, 2 de cupe, 9 de cupe, regele de cupe, 4 de cupe. El îi spune acestei femei din leu, care l-a blocat. Este o femeie brunetă din zodia leu. Îi spune, vreau să-ți fac o confesiune că eu de fapt simt asta pentru tine. Este cineva care lasă cu totul garda jos. Deci bărbatul ăsta nu o să mai aibă nici mândrie, absolut nimic. Absolut nimic. Unde să vii? De săbii era de fapt indecizia acestei persoane când venea vorba despre o persoană din trecutul lui. Cinci de cupe, trei de săbii, acest bărbat nu era decis. Nu știu unde am mai văzut asta, la Capricorn, da, la Capricorn și la Leu. Dar nu știu cine trebuie să audă toată povestea asta. S-a repetat la mai multe zodii. Deci aici două persoane nu puteau să aibă un nou început în dragoste, datorită unui rege de săbii pe care l-am văzut mai devreme acolo, ok? Dar era un membru din afara familiei, am explicat la Capricorn, care se opunea ca bărbatul ăsta să fie cu femeia asta iubită. S-a tot rulat în mai multe etalări, cineva care a rupt un blestem din familie și poate fi și ea fericită și membrii ai familiei. Ok, cineva se trezește aici. Interesant. Cum se trezește regele ăsta de cupe? Cum se trezește regele ăsta de cupe? Da, el se trezește cu îndrăgostit ceasul de bâte și puterea că vrea să fie femeia asta din leu. El a avut o greutate foarte mare în ce a ales cu rac pe scorpion femeia asta cealaltă sau săgetător sau pești. Pentru că și-a dat seama că de fapt cu magicianul și cinci de cupe, ceva îmi spune și văd în clar viziunea mea că bărbatul ăsta, intuiția lui spunea, nu, ceva nu e curat aici. Femeia asta are ceva în familia ei. Bărbatul ăsta din balanță, din neamurile ei, sau cine era bărbatul ăsta, din cauza lui nu putem să fim împreună. E un diavol cu regele de săbii. De unde știa bărbatul ăsta? O secundă, că pare interesant. Deci clar vorbesc de cineva din Pești, care are și fecioară, și o persoană din Leu. De unde știa, bă? Sunt două persoane din Leu, ok? De unde știa bărbatul ăsta că regele de săbii face lucrurile alea? De unde știa? Ok, am înțeles. De unde știa cu regele de monede invers? Cum aflase lucrul ăsta? Steaua? Ok. E posibil ca bărbatul ăsta să aibă o intuiție sau să fie la fel de spiritual ca și voi. Ori a avut un vis, ori cineva îi spunea, în cărți, etc. Ori a simțit când s-a rupt acest lucru. Pentru că este un bărbat separat de situația asta.
sunt două persoane care s-au iubit, dar n-au putut fi împreună, datorită faptului că acest leu, ok, avea un membru al familiei, un alt leu, care trăia cu o balanță, din câte văd, care adusese un blestem în familie și o legătură, în care el gestiona energetic toate lucrurile, iar regele ăsta de cupe, care are și fecioară, a văzut toată situația din afară. Și el a știut când s-a terminat. Și încerc să împăt din clar viziunea mea de unde a știut. A știut pentru că o persoană aici a fost bolnavă și și-a revenit. Și el nu înțelegea, e în mod suspect persoana asta bolnavă. În mod suspect persoanele astea nu se înțeleg chiar dacă sunt membri ai familiei din cauza acestei balanțe. Cum mai știu regele ăsta de cupe? Că regele de săbii făcea lucrurile alea. Pentru că balanța aia, bărbatul ăla din balanță se opunea ca femeia asta din leu să se întoarcă la bărbatul ăsta pești cu fecioară. El știa și simțea energetic că era și el respins să se poată apropia de femeia asta. Ce diabolic! 5 de bâte! Am înțeles! El s-a luptat foarte mult energetic, regele ăsta de cupe, cu regele de săbii să-i întoarcă roata. Ok? 5 de bâte cu diavolul. Am înțeles. El s-a luptat foarte mult să trezească această situație. O întrebare am. Regele ăsta de cupe trăiește? Vedeți că aveți și un spirit din rac, dar regele ăsta de cupe trăiește, este pești. Și are și fecioară, cum am zis. 3 de săbii, asul de săbii. Ați avut o decepție. Dar eu, când vorbesc la fecioară, vorbesc clar de către regele ăsta de cupe. Dar s-au auzit și cei din leu. Cum s-a dat seama bărbatul ăsta că vă iubește regele ăsta de cupe? Dar chiar vreau să vă arăt cum și-a dat seama. Magicianul și moartea. S-a terminat ce era în familia voastră și automat s-a trezit toată lumea pe lângă. Aveați un blocaj? Sau dacă voi sunteți aici și vă uitați pentru voi să aflați de leul ăsta, avea un blocaj de familie și totul s-a terminat. Și atunci, pac, rupându-se vraja, și persoana asta a început să simtă ce trebuia să simtă înainte. Care este viitorul regelui de cupe și acestei persoane din leu? Celebrare! Căsătorie! Sau cerere în căsătorie, avansare, deblocare... El lasă o femeie din Săgetător Rac pe Scorpion în trecut fără nicio părere de rău. A fost și aia o relație karmică pentru el. Viitorul cu împăratul și judecata. 2 de cupe. Aici două persoane se unesc. Erau pe destin să fie împreună. Incredibil. Incredibil că bărbatul ăsta a știut. Mai vreau o energie aici. Incredibil că a știut și a așteptat atâta timp știind. A avut răbdare ca lucrurile. Posibil să fi depus puțină muncă în ajutorul acestei ruperi energetice, karmice. Poate prin rugăciuni. Bărbații din fecioară, cei cu ascendent, descendent, luna, Marte, Venus, nodul sud, Lilith, cu cine veți fi împreună, 18-30 aprilie. Persoana asta din leu. După care v-a părut foarte rău. Exact, aveți pești, cei care sunteți în situația asta, aveți și pești.
Cine este persoana asta care aveți împreună? Exact, este o persoană care a trebuit să încheie o karmă, probabil ca și voi. Să iasă din confuzie, să-și dea seama cine era inamicul din familie Gemeni în balanță vărsător. Cum reușiți să vă împăcați cu persoana asta? Regele de cupe. Asul de cupe și 8 de bâte. Astea sunt niște vorbe sincere de dragoste. Cineva vine să facă o confesiune de dragoste aici. Și regina asta de bâte, persoana asta din lău, va avea un șoc. Vă spune cum. Pentru că lucrurile erau așa, de așa natură ca persoanele astea să nu se înțeleagă, să existe piedici. Regina asta de cupe să se comporte ciudat. Regina asta de bâte să creadă că e o confuzie totală. A fost o energie grea și urât aici. Cum vă reușiți să împace regele de cupe cu regina asta de bâte, cu forța, cu asul de cupe, regele de cupe și de bâte? Magicianul invers. El va vorbi din suflet și va spune, s-a rupt ceva, cum cu magicianul invers? Cum cu magicianul invers? Îi spune, vrei să spun ceva și mie persoana cu care am stat mi-a făcut asta? Sau eu știam cine îți făcea ție asta? Eu știam cine era persoana aia. Să uitați și la leu și la capricorn, rog. Și la săgetător. Eu știam cine e regina asta de săbii cu eremitul care îți făcea ție treaba asta, vărsător, fecioară, geme în balanță, vărsător. Eu știam cine e femeia asta. E o femeie bătrână. Știam cine îți face. Dar de unde știa? Ori bărbatul ăsta a urmărit, bărbatul ăsta din geme în balanță, balanță era, ok? De unde știa? Păi vă spun eu de unde știa. Știa pentru că aici sunteți marele preot și marea preoteasă. Persoane spirituale. Voi ați fost și sunteți aici cu o misiune foarte puternică. Și fiind marele preot și marea preoteasă, ok? Cineva a comunicat telepatic tot timpul acestei mari preotese și ea la fel și el a știut când a fost o piedică între ei. El a simțit, el a primit la fel de multe ghidări din partea divinității ca și ea. El a ajutat-o foarte mult pe ea. Înțeles. Concluzia. Concluzia este că aici cineva va face o confesiune extraordinară. O să fie un șoc. Un șoc. Un șoc în care se vor cutremura multe alte persoane. Rac pe scorpion, balanță, rac iarăși văd, săgetător, persoane cură, persoane care n-au dorit ca persoanele astea două să se unească. Inclusiv familia regelui de cupe, pești care are și fecioară, n-a dorit ca femeia asta din leu să facă parte din viața acestui bărbat și viceversa. Superb! Atât am avut și pentru cei din Zodia Fecioară. Eu vă mulțumesc și sper că v-am fost de ajutor. Vă pup și ne vedem la un nou video.